Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din minunata noastră serie de GTA Real Life. Astăzi jucăm cu domnul Sebastian Hoffman, pilotul care a luptat în Normandia. În fine, hai să-mi scot eu bolidul din garaj, cumpărat din pensia de veteran. Bă, așa. Bă, dar nu-i... Ai de ca meu, păi nu era tunat așa. Prin muzicuța. Nu era tunat așa, bolidul, de ce? Ok, în fine. Azi că vreau să merg în oraș. Să-mi cer mărire de pensie la poliție. Unde-i? Poliția, poliția. Hai să vedem cine e la secție. Un veteran și am drepturi. Dă-i blană bombă, pilotule. Opa, state tu, pune mâna pe radio. Ia, hai să zic că ăsta nu știe conduce numai avioane. Hai să văd eu, mai am bani pe aici, inventory. O, mai am 99.000, în fine. Hai că ne vedem, băieți, când ajung în oraș. Opa! Hai că imediat ajungem la poliție. Ok, de ce nu era spawnată pasarela asta, în fine. Hai să vedem dacă e cineva aici. Hai să-mi închid mașina. Vehicle. Pac, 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 pac. Vai, de câte ori am venit aici să-l scop pe lui de la pușcărie. Bună ziua, bună ziua, ai cineva aici? Păi, se pare că lui nimeni. Aura, tu ești? Vorbește cineva pe stație. Aura. Nu e Aura. Aici, bă, de câte ori l-am anchetat pe lui, mă stăteam aici și mă uitam la geam. Ce se aude? Ce zice aici, capitan? Domnul capitan, nu-i pe sub birou. Domnul, vă ascundeți de mine, ce faceți? A, nu-i sub birou. Hai să umblu pe aici, ce au ăștia pe aia? Bă, cât e hârțoagi au ăștia la poliție. Cam le rupe tete. Lui, lui, unde ești tu, lui? Ce mai e pe aici? Armory? Să vedem ce au ăștia aici. Aveți pistoale pe aici? Nu pot să umblu să iau un pistol. Nimă, arme, ce au ăștia la poliție aici? Păi nu-i nimeni. O lăsa și ușa deschisă, putea să intre un țăgan să le fure de pe aici. Nu-i nimeni în partea asta. Hai să vedem aici. Ce au vestiarul aici, ce să schimbă domnii. Nu mă pot să-mi schimb și eu hainele aici? Îmi trec că, oricum mă rog pantofii ăștia, dar îmi plac. Uitați, vedeți ce pantofi faini mi-am cumpărat. Din Normandia am adus. Aici nu-i deschis. Pa. Ni, bă, ăștia au și gagici. Poză cu gagici pe aici. Atâta noroc că mă vopsesc pe păr, că dacă nu aș fi un moșneag, nu și-ar da nimeni seama. De fapt, acum nu-și dă nimeni seama că-s veteran. De fapt, își dau seama că le zic eu, dar în fine. Ei, mă, prințule, ce-ai ajuns, ce pui și tu aici? Tort, nu... Rigan, ce vă zici? Aici fac poze ăștia. Portret. Profil. Funduleț.
În fine, vă stric eu aparatura asta, e polițiști corupți ce sunteți. Bă, stai că n-am fost la subsol, azi de mâi cineva la pușcărie. Bă, ori nu putem lua elicopterul. Iar ar merita să încerc. Bă, da, nici aici nu-i mai. Alo, domnul! Domnul, Aura! A, nu-i Aura. E că nu mă aude. Nu mă aude lui, că vorbesc de maică sa. Bă, cât am monitor de la cu tub, am avut și eu de asta. E capul meu cât am monitor. Opa, să nu strâng ceva pe aici. Tic, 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 nimă, ma tastatură, wireless, mouse, uite niște chei acolo. Le vedeți? Un pachet de ce? Cred că sunt țigările. De umbla aici la ce să stea? Nu știu ce pe aici. Alo? Nu-i niciun deținut. Bă, dar nu-i nimeni pe aici. Hai să-l pot să mă pun pe WC-ul. Măcar dacă te aminte ce să fac și să-mi fac și nevoile. Bă, unde-i? Așa. Ai mai repede. Asta era oare? Am și pe jos. 2 secunde, așteptați. După. Bun, mi-am terminat și treburile, n-ați văzut nimica. Bă, da, extraordinar, mă. Nu-i nimeni pe ce, uite un extintor, o să-l fur. Stai să văd, expirat? Water, ce water, ca e la extintorii cu spumă, nu-i mere cu apă. Doamne ferește ce au ăștia poliția lor. Găsesc un medic să-mi dai niște heal. Eu auzi heal să mă bandajeze, doamne. Bă, pe aici, pe unde? Unde mea? A, stai, că am mai fost aici. Mă bandajează că am căzut din mașină pe drum. Unde au ăștia scările? Că am uitat. Cred că pe aici. Să vedem, e vreun elicopter. Nu uita vreun elicopter pe aici, să ne plimbăm un pic. Să văd dacă mai știu pilota, că din Normandia n-am mai pilotat numai avioane. No, nu uita nimica. Of, nu pot să iau niciun elicopter de aici. Nemernicii. E că-și uită cheile pe birou, dar un elicopter nu pot uita și ei. Deci, pe unde ieșim? Merem la subsol? Ia, persoană, da. Unde am ajuns? E asta. Bună ziua, domnul polițist! Bună ziua, domnul. Dar ce e cu dumneavoastră aici înăuntru? Am venit să depun o declarație. Văd că nu-i nimeni prin secție. Domnul Toma, înăuntru la vestiar, aici ce ați ajuns? Păi dacă nu-i nimeni, eu am căutat peste tot, să dacă e cineva. Imediat, domnul, mă ocup de dumneavoastră. Oh, hai, urc înapoi, mă scuzați. Bine că nu v-am prins Nu e nimic, domnul. dezbrăcat. Doamne Păi ferește. asta era mai rău. No, vedeți, măcar am găsit pe cineva aici. Hai să mă duc sus să-l aștept pe domnul. Nu știu cum îl chema, că nu s-a prezentat. E că nu era în curul gol. Dar urc iar. Iar urc. Era să zic că urc sus. Alzheimer-ul. Sau ce. Nu știu ce boală are. Are pilotul, de fapt. Dar pe unde urcam? Iar am ajuns pe acoperiș. Bă, eu mă pierd în secția ăștia.
Bun, unde să-l aștept pe domnul? A, uite că vine. Gata, domnul, gata. Intrăm în Totul la birou fel. sau unde? Haideți încoace. Bun. Deci, Hoffman Sebastian mă numesc, sunt veteran de război și vreau să știu de ce noi veteranii n-avem voie să purtăm armă fără de asta, cum se numește, de la permis de Fără port licență. armă, da, fără licență. Păi, domnule, eu sunt deocamdată, nu sunt chiar așa mare rang, un superior voi, de ce nu aveți voie? Și, Da. dacă ar fi logic, sunt foarte mulți veterani, am văzut. Sunt o grămadă, dar ar avea toate armele ei, mă înțelegeți, nu? Și, fără voie, poate a căzut vreo bombă lângă dumneavoastră, ceva și a explodat și... Vă dați seama că, da. Da, păi Cel mai... eu n-am probleme cu bombile și cu Ascultă ce astea. spuneți. N-am probleme, dar nu, mă întrebam și eu că de ce nu am voie să port armă, că nu, acum lumea e plină de răufăcători și nu. Mi-e frică și mie să umblu cu pensia. Poate am pensia în buzunar și mă jefuiește vreunul și n-am cu ce să mă apăr. Păi, domnul, cel mai sigur pentru pensie, o băgați în bancă și nu are cine să vă Apoi, jefuiască, nu domnul are cine să vă ia. polițios bătrân, nu mă am eu cu bancomatile, cu dracurile astea, cardurile sau cum le-o zice lor. Uitați, domnul, a mai venit un polițist, domnul superior, puteți vorbi cu el. Acum am dus să văd. Mulțumesc, la revedere, să fie pace, Cu domnul plăcere. polițist. Mulțumesc la fel, domnul, mulțumesc la fel. O, asta cred că pleacă în misiune. Da. No, m-au lămurit și domnii polițiști. Da, tot la mâinile goale rămân. Salutare, colegul. Da, să-mi deschid mașina. Da, coleg, da. Cel mai bun număr este astăzi, dacă e așa. Ah, ok. Salut, domnul. Mai am motorină. Am crezut că am rămas fără motorină. Ce e aici? Club de boschetari? Ia să-mi las mașina aici. Parcăm aici și ne luăm un mic dejun. În fine, fraților, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Moldo, iar noi ne revedem pe data viitoare la un nou episod. Să aveți o zi faină, fraților. Ciao les!